Vâlul fermecat. Un tânăr fiu de țăran trăia în mare sărăcie în căsuța lui, dar nu se plângea niciodată pentru că frumusețea naturii îi umpleau de bucurie sufletul sensibil în pofida necazurilor. Într-una din zile simți o mireasmă dulce venind dinspre pădure. Urmând mirosul, ajunse la un brad, iar între crengile lui zări un văl minunat, țesut din razele lunii și ale soarelui, presărat cu stele. Tânărul luă vălul, dar în aceeași clipă apăru o fată necunoscută care îl imploră să-i înapoieze vălul. "Este vălul meu, te rog să mi-l dai!" "L-am uitat aici și nu mă pot întoarce acasă fără el," spuse fata. Prima dată tânărul refuză cererea fetei. "Nu ți-l dau, poate nu este al tău. De unde știu eu că nu mă minți?" La acest răspuns fata a început să plângă amarnic. "Sunt fata pădurii," spuse ea, "și fără văl nu mă pot întoarce la surorile mele." "Te voi crede că spui adevărul? Dacă vei dansa cu numai fetele pădurii o pot face." Fata își luă vălul și începu să danseze, când plutind deasupra pământului, când înconjurându-l pe tânăr, rotindu-și vălul în urma lui, lăsând o ploaie de flori. A fost minunat. După aceasta, fata dispăru, iar tânărul nu mai află dacă a fost vis sau a fost aievea, dar acest dar al naturii îi umplu și mai tare sufletul.